Sergentul de Vasile Alexandrin. Pe drumul de costișe ce duce de la vas lui, venea un om cu jale zicând în gândul lui: mai lung îmi pare calea, cum l-a întors acasă, aș vrea să spor și rana din pulpă nu mă lasă. Și bietul om, slab, palid, având sumanul rupt și o cămașă ruptă bucăți pe dedesubt, pășea trăgând piciorul încet, dar pe-a lui față, zbura ca o lumină de glorie măreață și în ochii lui de vulturi adânci, vioi și mari, treceau lăucioase umbre de eroi legendari. Opinca era spartă, căciulă desfundată, dar fruntea lui de raze părea încoronată. Calică era haina, dar străluceau pe ea și crucea Sfântul Gheorghe și a României stea. Românul venea singur pe drumul plin de soare, când iată că aude fanfare sunătoare și vede nu departe în fața lui venind un corp de oaste mândră în aur strălucind. Erau 3 batalioane de gardă împărătească, mergând voios la plevna cu dor să cucerească. În frunte-i colonelul Semet pe calul pag, la bravii săi tovarăși privea des cu drag. Și inima în pieptul îi bătea cu foc deșteaptă, căci el visa privindu-i la lupta ce-i așteaptă. Deodată el dă cu ochii de searbătul român, ce stase la umbră să bunstejar bătrân. Și mult se minunează și nici că-i vine a crede, când crucea Sfântul Gheorghe pe sânul lui o vede. Se oprește regimentul, iar bravul colonel se închină la drumețul, se apropie de el și îi zice cu blândețe: de unde vii, străine? Vin tocmai de la plevna. Cum e acolo? Bine. Dar astea decorații cum? Cine ți le-a dat? Chiar domnitorul nostru și al vostru împărat. Dar pentru care fapte? Știu eu, ci că drept plată, că am luat eu steagul reduței și pe dată, cu el străpunși de glonțuri ne-am propușit în șanț. Dar ce rang ai, voinice? Am rang de torobanț. Atunci colonelul, dând mâna cu sergentul, se-ntoarce, dă un ordin pe loc tot regimentul, se înșiră, poartă armă, salută cu onor românul care pleacă trăgând a lui picior. Oda ostașilor români de Vasile Alexandrin. Juni ostași ai țării mele, însemnați cu stea în frunte, dragii mei vultani de câmpuri, dragii mei șoimani de munte, am cântat în tinerețe strămoșească vitejie, vitejie fără seamăn pe acel câmp de grea urcie, ce la vechiul nostru nume au adaus un renume, dus pe Dunărea în mare și din mare adus în lume. Vin acum, la rândul vostru, să vă aduc o închinare, vin cu inima crescută și cu sufletul mai tare, ca eroi de mari legende vin să vă privesc în față, voi, nepăsători de moarte, disprețuitori de viață. Ce ați probat cu avântul vostru lumei pusă în mirare, că din vulturi, vulturi naște, din stejar, stejar răsare. De la domn până la opincă, duși de o soartă norocoasă, v-ați legat în logodire cu izbânda glorioasă și ați făcut ca să pricepem a trecutului mărime, măsurându-vă de-o seamă cu a strămoșilor înălțime și arătând, precum prin nouri, mândrul soare se arată, cine am fost odinioară, cine iar vom fi odată. Să trăiți, feciori de oaste, Domnul Sfânt să vă ajute, a străbate triumfalnic în cetăți și în redute, ca la Rahova cu tunul, ca la Grivița cu zborul, ca la Plevna unde astăzi cel din tâi ați pus piciorul, înfruntând pe osmangaziul și prin fapt de bărbăție, ridicând o țară mică peste o mare împărăție. O, vitești de viță veche, auziți în depărtare acel vuiet fără nume ce răsună ca o mare? Sunt bătăile de inimi al întregui neam al nostru, ce adună zi și noapte dorul lui cu dorul vostru. Sunt vărsările de lacrimi pentru cel care se stinge, sunt urările voioase pentru acel care învinge. O, români în fața voastră, colon tainic acezare, vedeți voi o rază vie care încet, încet răsare, străbătând prin umbra deasă de luni secole adunată? E voiosul fapt de ziua mult dorită, mult visată, e luminarea învierii, e luceafărul sperării, e triumful luptei voastre, soarele neatârnării. Dragii mei, din focul luptei oțeliți când vă-ți întoarce, la căminul de românca așteptând, suspină, toarce, tot poporul, rudă, frate, mamă, soră și părinte, ca la domn cu pâini și sare vor ieși vouă înainte.
căci din voi fieste care poartă în frunte o cunună și de gloria de astăzi și de gloria străbună. Pas, dar pas tot înainte, timpul vechi din nou zorește. Viitorul României data un mugur ce încolțește. O, copii, de voi sunt mândru, simt acea mândrie mare care crește cu mărimea unui neam în deșteptare. Mi-am văzut visul cu ochii, de-acum pot să mor ferice. Astăzi lumea ne cunoaște, român zice, vitea zice. Hora de la Plevna, de Vasile Alexandrei. Colom plevne și înrădute, stau păgânii mii și sute, stau la pândă tupilați, ca zăvozii de cei turbați. Lasă șadă, mari și mici, trageți hora, măi voinici, sus, în tabăra turcească, tata tu să mă gărească, răpciugoșii cruntușesc, cu ghiulele noi stropesc. Lasă crape, mici și mari, trageți hora, măi tunari, jos, în vale, pe câmpie, bazburgiți de căsăpie și cerchești merii cumpliți, rup cu dinții din răniți. Lasă rupă, rup iași, trageți hora, călărași, ziua, noaptea, glonțuri plouă, tot pământul iude rouă, nu e rouă din senin, ci e sânge de creștin. Lasă ploaie, ca din nori, trageți hora, roșiori, iaca, mă, din parapete, vine o scroafă ca să fete, 8 gondași și un gondăcel, toși curâtul de oțel, lasă fete, mii de mii, trageți hora, măi copii, ne-a venit și nouă dată, zi de plată și răsplată, să-l aducem la Aman, pe gaziul de Osman, vie, ura, la Balcani, trageți hora, măi curcani, câte negru, câte soare, moarte așa de pânditoare, și prin șanțuri și prin râpi, și tot bate din aripi. Lasă bată până mâini, trageți hora, măi români! Balcanul și Carpatul, de Vasile Alexandrii. Balcanul și Carpatul, la Dunărea măreață, ca doi giganți năprasnici stau astăzi față în față. S-a prins de dor de luptă, cu ochii se măsoară, cu glasul s-amenință, cu gândul se doboară, zicând, nu pot să încapă doi paloși într-o teacă, e scris din noi doi unul, în pulbere să treacă. Balcanul cel fanatic, muncit de aspra ură, nu știe să îngrădească sălbatica lui gură și zice cu trufie, Carpatule vecine, de nu pleca vei fruntea, amar va fi de tine, căci repezi voi grabnic din plaiurile înalte, torente necătoare desprinse ca să salte. Din maluri peste maluri, din munte peste munte, să bata ta lecoase, să acopere a ta frunte, să facă într-o clipă ca să dispar din lume, cu a tale stânci și codri, cu ai tăi copii și mume. Carpatul scoate un freamăt teribil de urgie, mișcând cu a mai de-a codri caleul în mânie, și în clocot lung răspunde, Balcane, a ta trufie, arată că tu astăzi căzut ești în pruncie. Nevoia ai de o cârjă, ruina-ți să o suporte, căci ești acum sărmane, ajuns la prag de moarte. Ai fost odinioară, gigant prin înălțime, amar prin fanatismuți, puternic prin cruzime. Ai revărsat pe lume și groază și rușine și te-ai scăldat în sânge până ce ai dat pept cu mine. De atunci au trecut secui, strivita omenire, s-au deșteptat și numai tu stai în adormire. Ademenit de visuri nebune și trufașe, fără a pătrunde norii care te țin în lase. Orburi ești, cu cârja tu genele-ți ridică și vezi a tale poale cât umbra ție de mică. Ești ters din cartea lumii, tu care din vechime stai rezemat în somnuți de-o putredă mărime. Și vrei să ții în lanțuri popoarele creștine? Și vrei, Balcane Gârbov, eu să mă închin la tine? Dar n-auzi cum te râde și Dunărea și Marea, deviza ta-i sclăvia și-a mea neatârnarea. Cum zic, doi vuituri ageri zburând din vârf de munte, se înalță până în ceruri și scot țipete crunte. De pe Balcan e unul și din Carpați e altul. Murt rapidele izborul, mult crâncenle asaltul, căci se izbesc ca fulgerii la lupta ucigătoare, întinsele lor aripi se bat lucind la soare, și a lor cumplite gheare și pliscuri oțelite își dau loviri de moarte și răni își fac cumplite. Deodată cade unul din vulturii dușmani
e vulturul prădalnic din barbarii Balcani, și în patru părți a lumii zbor smulsele lui pene și cântă libertatea pe maluri dunărene. Românca de la Grivița, de Vasile Alexandri. Un șanț se înaintează spre groaznica redută, în el din zor românii primesc ghiulele mii, și așa plouă cu glonțuri cât ei rămași o sută, se întreabă între dânsii de sâncă printre vii. Alături o româncă expusă nepăsare la tot ce duce moarte cu zvon nepomenit, gătește o mămăligă fierbinte de gustare într-un ceaun de schijă sub dâmbul prăbușit. O întreabă căpitanul: Leliță, nu ți-e teamă de bombe, de șrapnele ce zboară în jurul tău? Răspunde româncuța: nici nu le bag de seamă. De lucru au și ele, de lucru am și eu. 10 mai, de Vasile Alexandri. A venit din munți un vultur și ne-a zis: Român eroi, știu un prinț viteaz și tânăr ce-ar veni cu drag la voi. Dacă-l vreți, vi-l dau ca vodă, noi cu toții să ni-l dai. Și ne-a dat pe vodă Carol într-o zi de 10 mai. Și a venit vulturul iară și ne-a zis: Popor român, ești viteaz, de ce mai suferi jugul unui neam păgân? Fă-te liber, dezrobește-ți mândra țară care o ai, și noi liber ne făcurăm într-o zi de 10 mai. Vulturul venita iarăși și ne-a spus: Popor român, ai luptat cumplit la plevna, duși în foc de-al vostru domn. Vrednic e să-l faceți rege într-o țară ca în rai, și noi rege îl făcurăm într-o zi de 10 mai. 10 mai ne-a firea purul, sfântă zi, căci ea ne-a dat, domn puternic țării noastre, libertate și regat. Ridicați cu toții glasul de prin șesuri, de prin plai, să trăiască România, ura pentru 10 mai!